Există zombii în realitate. Pentru mulți, zombii sunt doar un element de ficțiune. Dar ideea de zombie nu a apărut în cinematografie. Ea vine din legende vechi, din povești reale care au circulat în anumite culturi, cu mult înainte ca Hollywoodul să transforme aceste creaturi într-un simbol al groazei. În acest video încercăm să înțelegem misterul zombilor în 2 capitole. Mai întâi, descoperim de unde a apărut legenda, iar apoi vedem dacă există fenomene reale care ar putea explica această poveste. Capitolul 1. De unde a apărut legenda zombilor? Conceptul de zombie este legat în special de Haiti, o insulă din Caraibe unde, timp de secole, au circulat povești despre oameni care ar fi fost readuși la viață fără voință proprie. În tradiția locală, aceste cazuri erau asociate cu ritualuri de voodoo, o religie care combină elemente africane și caraibiene. În unele relatări, zombii erau descriși ca oameni care păreau vii, dar acționau fără conștiință, ca și cum ar fi fost controlați de altcineva. Unii cercetători cred că aceste povești ar putea avea explicații mai simple. În trecut, anumite substanțe toxice sau plante ar fi putut provoca stări de paralizie sau confuzie profundă, făcând ca o persoană să pară moartă pentru o perioadă scurtă de timp. Aceste relatări au alimentat imaginația oamenilor, iar legenda zombilor s-a răspândit treptat în cultura populară din întreaga lume. Capitolul 2. Există ceva real în spatele poveștii. Deși zombii din filme sunt ficțiune, natura oferă exemple surprinzătoare de organisme care pot controla comportamentul altor viețuitoare. Un exemplu cunoscut este un tip de ciupercă parazită care infectează anumite insecte. Există și paraziți care pot influența comportamentul unor animale, schimbând modul în care acestea reacționează la mediul înconjurător. În cazul oamenilor, astfel de fenomene nu funcționează în același mod. Totuși, anumite boli sau substanțe pot afecta puternic sistemul nervos, provocând confuzie, pierderea controlului sau comportamente neobișnuite. Aceste realități biologice ar putea explica de ce ideea de zombie a rămas atât de fascinantă pentru oameni. Concluzie: mit sau realitate? Zombii din filme sunt aproape sigur o invenție a imaginației, dar unele fenomene din natură arată că ideea de control al comportamentului nu este complet străină de lumea reală. De-a lungul timpului, povești, interpretări greșite și descoperiri științifice au contribuit la formarea acestei legende, care continuă să fascineze oamenii. Rămâne însă o întrebare interesantă. Crezi că ideea de zombie este doar o poveste? Sau că natura ar putea ascunde încă lucruri pe care nu le înțelegem pe deplin? Scrie în comentarii ce crezi. Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre povești cu secrete.